Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei. Astăzi facem etalarea bonus pentru voi. Însă nu înainte să vă doresc sărbători fericite, să petreceți frumos aceste sărbători pascale și să ne vedem cu bine, bineînțeles, săptămâna viitoare, nu? Începem. Hai să vedem primele 3 mesaje din acest minunat oracol pentru scorpionii mei frumoși sau, bineînțeles, pentru toți cei care aveți ascendent, luna sau Venus în scorpion. Hai să vedem. Ok, ne oprim. Primul mesaj. Wow, am mai văzut la voi frica. Frica în care vă ține această voce interioară care aici este reprezentată ca fiind ego-ul nostru. Eu am de multe ori, așa ca și cum îmi vin în cap multe fraze pe care le-am spus în legătură cu ego-ul nostru. Însă, când văd această carte, simt acea voce din spatele conștiinței noastre care, nu știu dacă neapărat o numesc ego, pentru că ego-ul nostru, din punctul meu de vedere, este foarte bine să-l avem atâta timp cât nu ne ține într-o zonă obscură în care să ne sperie tot, în care să ne fie frică de oricine și de orice, în care să vedem numai tragedii peste tot. Atunci ego-ul nostru e periculos. Când vorbim despre frici sau, nu știu, hipocondrie inclusiv, este un teren periculos. Pentru că la nivel psihologic tu nu ai niciun fel de control asupra conștiinței tale, asupra mentalității tale sau a formei în care gândești. Te lași doar influențat de această gură, da? Această voce din spatele conștiinței tale care nu-ți induce altceva decât terori. Și aici este unde pentru mine ego-ul, când monopolizează o minte umană și persoana nu face un click și nu-și dă seama că practic nu este ea cea care își conduce conștiința, ci este acea voce speriată care chipurile, într-un fel sau altul, o menține sub protecție, însă inducându-i această frică, nu o consideră o protecție a ego-ului. În această carte, acum, cel puțin în momentul ăsta, eu sunt inspirată să transmit scorpionilor, acelor scorpioni care sunt în această sunt sub această manipulare a vocii din spatele conștiinței. Simt să transmit că oricât de multă teroare sau frică ai simți, încearcă să vii către realitate, către lumină. Nu tot ce se întâmplă în tine, în viața ta, în jurul tău, este atât de negru cât îți spune vocea aia. La voi începem deja și vreau să spun că este dimineață, este primul video pe care îl fac astăzi, așadar cu voi mă pregătesc întotdeauna din timp, mă pregătesc să fiu cât mai calmă și neinfluențată de alte energii ale altor zodii. Primii pași, mesaj bun, aș spune, și adevăr, vezi, lumina despre care vorbeam. Îmi atrage foarte tare atenția pentru că la capătul cărților avem rezistențe.
Eu cred că dacă încă există scorpioni care sunt, wow, sub rezistențe avem aparențe false și sub aparențe false avem coerență. Încă există scorpioni care sunt... bine, scorpionul este o zodie fixă, însă, în afară de faptul că este o zodie fixă, care arată această rezistență. Rezistență la ce? La de toate. Aici avem o imagine a unui copil, de exemplu, un adolescent care cei doi părinți îl ceartă și el stă așa, ca și cum mai lăsați-mă în pace, da? Poate există scorpioni în momentul de față care trăiesc într-adevăr o teroare din cauza acelei voci din spatele conștiinței, din spatele realității, din spatele adevărului și care încă nu au curaj să facă un pas către lumină, însă poate fi din cauza faptului că nu au ajuns la această limită a acestui adolescent care să zică gata, nu mai pot cu situația asta, nu mai pot cu ceea ce îmi spune inconștientul meu sau ego, numește-l cum vrei tu, eu nu vreau să intru să mă agăț de ego, pentru că ego-ul în mod normal nu ne face asta, nu, ego-ul ne protejează, nu ne spune fatalități, nu, din punctul meu de vedere nu, eu nu văd așa cel puțin, da? Ego-ul nostru când este pe negativ începe să manipuleze, începe să controleze alte persoane, da? Ca noi să ne simțim cei mai, nu știu, cei mai puternici și să avem putere de control asupra celorlalți. Eu așa văd ego-ul pe negativ. Aici nu vorbim despre ego pe negativ, vorbim despre vocea din spatele conștiinței și a prezentului și a adevărului pe care tu îl cunoști. Aș spune că această combinație de cărți vrea să ne spună că pentru cei care sunteți în această teroare, vorbim despre un stop pe care tu ar trebui să ai curajul, pentru că aici avem frică, să ai curajul să spui basta, gata, nu mai pot cu situația asta, nu mai pot cu ce îmi spune mintea mea, nu mintea, arătarea, dacă vrei, din spatele minții mele conștiente. Pun stop, da? Pun stop aparențelor, pentru că mă simt ca și cum aș fi, mie mi spun mort aici și arăt fațeta bună, da? Zâmbetul, arăt zâmbetul celor care nu știu de fapt ce teroare trăiesc eu aici. Și atunci este, într-un fel sau altul, coerență. Hai să încercați, că despre voi vorbim, încercați să fiți coerenți cu ce se întâmplă în viața voastră, de încă trăiți acest coșmar, de încă trăiți în teroarea vocii din spatele acestei conștiințe. Toate aceste mesaje mie îmi transmit faptul că scorpionii care se regăsesc, bineînțeles pentru că nu e pentru toată lumea, scorpionii care se regăsesc în această stare sunt invitați să facă primii pași către a fi sinceri cu ei. De unde vine acea voce? Ce s-a întâmplat în viața ta în ultimii ani, nu are importanță, da? Ce s-a întâmplat în viața ta în ultimii ani, în ultimile luni, în care tu ai ajuns să fii pradă unei voci, poate, sau unei povești care te-a... Mie vine să spun unei povești, nu neapărat false, atenție. Poate, da, ai suferit aici, aveam o persoană care e îmbrăcată în negru, e ca și cum a avut, nu știu, a avut loc un deces sau poate, nu știu, s-a întâmplat ceva care te-a
te-a adus în această stare neagră, da? Neagră. Dacă vreo zodie din toată această mandală zodiacală cunoaște ce înseamnă întunericul, este Scorpionul. Însă, Scorpionul fiind un semn de apă fix, rămâne foarte mult timp în acea emoție, apa înseamnă emoție, în acea emoție neagră, da? Și fiind un semn fix, rămâne împotmolită cumva. Scorpionul la nivel arhetipal, metaforic vorbind, reprezintă apa unui lac stătut, unde nu mai există pești, unde nu mai există viață, acolo e doar moarte, acolo nu mai e nimic. Și în momentul în care ajungem în acest stadiu, mesajul este să nu mai asculți doar teroarea și moartea și frica. Fă pasul către adevăr. Care este adevărul din spatele acestui coșmar în care ai stat sau în care încă ești? Da? Care e adevărul? Care este lumina? Aici avem un struț. Nu mai ascunde capul sub nisip. Înfruntă-te. Înfruntă-te acestui coșmar, scoțând capul din nisip și făcând un pas către a fi sincer cu tine. Pentru că pentru unii dintre voi coșmarul poate fi unul foarte real, poate trăiți o teroare în casă la voi sau nu contează, dar pentru alții dintre voi e doar o invenție a minții voastre, hipocondră, care vă ține acolo, captivi, în întuneric. Au trecut 12 minute și n-am făcut decât să explic 3 cărți. Hai să trecem mai departe. Aici, ca și cum se spune, nu mai sta în acea stare. Scoate capul din nisip. Aici avem 2 palme. Este prima oară când mi atrage foarte tare atenția. Avem 2 mâini care țin o pană. Pana înseamnă, eu simt în momentul ăsta, înseamnă speranță. Poți să ieși de acolo. Important este să vrei, să-ți dorești să ieși din acea poveste. Ok. Au sărit 2 cărți, hai să le luăm. Avem spânzuratul, care vine și spune: învață să te simți confortabil, să stai nemișcat, ori de câte ori este necesar. Acum, mesajul ăsta este foarte tare, însă, dacă tu, pentru că s-a așezat aici, sub această imagine, dacă tu stai nemișcat, încercând să te simți confortabil în această poveste, e ca și cum tolerezi ceva și nu e despre a tolera. Spânzuratul în tarotul universal vine și spune: e momentul să, chiar dacă este un moment inconfortabil, nu știu dacă e corect în românește, da? Adică nu există în momentul de față simți că ești atârnat, da? De o ață, e incert momentul. Spânzuratul întotdeauna vine cu nevoia de a ne ilumina conștiința. Și aici avem o altă voce în spatele conștiinței pe care o avem cu toții, da? În spatele luminii. Conștiința noastră are rolul să ne facă conștienți. De ce? De un adevăr, de o realitate.
Spânzuratul este energia sacrificiului pe care trebuie să-l facem pentru noi să ne schimbăm perspectiva. În acest caz, asta simt aici pentru voi. Așadar, stai, încearcă să te așezi confortabil, însă nu pentru a rămâne în acea poveste și a-i da o explicație sau a continua să-i dai o explicație acelei frici, cât centrat pe lumină și centrat pe schimbarea perspectivei. A doua carte care a sărit este 4 de monede. 4 de monede este cartea rezistenței, este cartea zonei de confort, este cartea controlului într-un fel sau altul. Mesajul spune așa: răsfață-te cu ceva strălucitor din când în când. Este un mesaj pozitiv. Nu neapărat să te duci să-ți cumperi gablonțuri de-astea așa strălucitoare care să, sau paiete sau alte tâmpenii, nu e despre asta. Din nou, strălucitor ce înseamnă luminos. Răsfață-te cu ceva și nu neapărat să te răsfezi, ci din nou, îndreaptă-te către lumină, îndreaptă-te către lumină și adevăr. Eu asta simt foarte tare aici la voi. 4 de monede fiind o carte a confortului, situația în care ești și pe care probabil o tolerezi pentru că ți este foarte frică să ieși din ea, are legătură cu banii? Are legătură cu zona de confort? Pentru că dacă e în legătură cu asta, cu spânzuratul e ca și cum, gândește-te un pic mai bine ce beneficii ți aduce cu adevărat această zonă de confort, între ghilimele, când tu ești aici în această zonă neagră. Când ești într-un coșmar, de fapt, de ce să schimbăm numele coșmarului în loc să îi punem adevărul, să îi punem numele adevărat coșmar, da? Menținând sau susținând, sacrificându-ne, susținând ideea unei zone de confort. E ca și cum sunt bine și aici în ea, dar asta e ce să fac. E o schimbare trebuie să schimbi, hai să zicem așa, contextul poveștii. Regele de spade, un alt mesaj pentru tine. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Regele de spade este judecătorul suprem, regele de spade este în tarotul universal are spada înclinată. Pentru mine spada înclinată înseamnă defensivă. Dacă eu îmi apăr adevărul, da? Aici în cazul tău vorbim despre tine, tu îți aperi adevărul cu regele de spade, dar adevărul tău este unul de coșmar. Până unde vrei să ajungi apărând acest adevăr, nedându-i, neîntorcându-l pe partea cealaltă, doar considerând că așa este. Controlul din 4 de monede este ca și cum, dacă eu așa simt, așa zic, așa trebuie să fie. Poate să fie și asta o altă fațetă a acestei povești. Însă, dacă vorbim despre un coșmar prin care treci sau pe care îl trăiești de mult timp, cu regele de spade e momentul să începi să te aperi. E momentul să începi să-ți aperi partea ta de lumină, psihologic vorbind, să nu te duci la nebuni, apără-ți și spune stop acelui abuz. Eu simt aici că unii dintre voi, mintea din spatele minții voastre conștiente abuzează, că este mintea altcuiva, că este vocea altcuiva care te abuzează, că ești
că este o voce interioară a ta care face abuz și te menține într-o teroare, aici pentru fiecare dintre voi poate fi diferită, însă cu regele de spade apărăți lumina pe care o ai în tine, pentru că Scorpionul nu are doar întuneric, are și lumină. Scorpionul reprezintă pe parte pozitivă psihologul zodiacului. Cum poți învăța? Ce poți învăța din povestea pe care o trăiești sau din povestea pe care ți-o spune vocea din spatele minții tale conștiente? Ce poți învăța din poveștile altora care poate au trecut? Ce i-ai spune tu unei persoane dragi ție care trece prin ceea ce treci tu, îmi vine să spun. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la altul. Ai învățat, ce poți să înveți din această poveste? Dacă tu ai de-a face cu un abuzator, de exemplu, da? Cineva care te abuzează, ce poți să înveți de la el? Pentru că aici este foarte fină linia între a fi victimă și în timp a deveni abuzator. Pentru că aici tu pari că ești o victimă. Sau poate tu îți spui că ești o victimă și susții și e zona ta de confort și bla bla ce am zis până acum, însă dacă ai de-a face cu un abuzator, ce poți să înveți de acolo? Pentru că poți să cazi în extrema cealaltă, în care în timp, după ce vei ieși din coșmarul ăsta, să devii tu un abuzator. Ești un abuzator în momentul de față? Gândește-te, acum e o altă variantă pentru alții dintre voi. Poate tu ești acest abuzator. Ce faci? Doar pentru că ții din adins să controlezi o situație. Gândește-te. Gândește-te. Nu ai ce să susții. 4 de monede susține, în tarotul clasic, susține o monedă la piept, stă pe un cufăr, foarte multă fixare. Da? De-aia se spune zona de confort. Încrustare. Și în momentul în care mă încrustez într-un, nu știu dacă e corect, dar cred că da, într-un monstru, da, și zic că eu am dreptate, așa trebuie să fie, aici spânzuratul, aici adevărul, aici cei care protestează împotriva ta sau se împotrivesc acestui gen de control și posesivitate sunt tratați cu această ură în privire de la tine către ei, da? Putem să scoatem aici amănunte și putem să mai vorbim încă o oră de acum înainte dacă vreți, dar nu, bineînțeles că nu o voi face, însă aici e vorba despre contextul este ăsta. Nu știu din ce categorie, din aceste 3 categorii despre care am vorbit pentru scorpioni faci parte, însă fiecare rămâneți cu mesajele care vi se potrivesc, da? Pentru că aici regele de spade înseamnă corectitudine. S-a așezat sub acest card cu adevărul. Fii corect față de tine, față de coșmarul sau față de comportamentul pe care îl ai. Fii corect pentru că e ca și cum aici adevărul oricum va ieși la lumină. Că îl va scoate viața, că îl vei scoate tu, că vei face primii pași, că vei conștientiza că ești acel monstru, că vei conștientiza că stai lângă un monstru aici. Toți avem de învățat ceva din această poveste. Sau, cel puțin voi, fiecare dintre voi aveți de învățat ceva din această poveste, din acest comportament, din această situație. La capătul cărților avem 7 de bâte. Foarte tare acest mesaj, pentru că 7 de bâte, mesajul acestui card vine și spune că aici vorbim despre cum este un tarot cu tentă de vrăjitoare, să zicem așa, da, pentru că au aceste pălării tipic ale vrăjitoarelor.
Spune așa, vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Adică, aici nu vorbim despre vrăjitorii, eu n-am nicio treabă și nici nu suport cuvântul vrăjitorie, însă vorbim despre acea persoană care este pusă la zid, da? Pentru că 7 de bâte este întotdeauna o carte, aici arată cu degetul către ea, e ca și cum este judecată această persoană. Acea poziție de apărare, de protecție, persoana asta stă cu mâinile în sân și cu capul în jos, privirea în jos, arată faptul că nu trebuie să te lași judecat de cei care nu cunosc povestea ta. Însă, în același timp, 7 de bâte este o carte de protecție. Când ești judecat pe nedrept, nu poți să mai stai acolo. Trebuie să protestezi într-un fel sau altul, să spui gata. Însă o altă conotație care o are 7 de bâte este văd fantome peste tot. Am impresia că toată lumea mă judecă. Ce este real și ce nu este real din această poveste? Ce e real din 7 de bâte? Ești judecat și nu protestezi? Ți se pare că ești judecat și tu nu vezi adevărul? Tu judeci. Tu judeci pe altcineva. Și încerci să controlezi. Și încerci să-ți impui propriul adevăr. Și primești rezistență din partea acelei persoane. Și tu ești așa, mamă, ce gură mare ai? Care e povestea din spatele 7 de bâte pentru fiecare dintre voi? Da. Trecem mai departe. Îngerii iubirii. Hai să vedem. 50 de minute cred că o să aibă etalarea asta cu voi. Wow. Eu nu știu care e misterul de la voi, mereu simt atât de multe lucruri. O fi pentru că am și eu Pluto. Pe Pluto l-am în casa 8 și na. Casa lui, casa voastră. Conversație cu inima deschisă aici pentru unii dintre voi. Învață. Da, învață există aici. Iartă și învață. Tu ai ceva de învățat din povestea asta. Și ia uite măscuța, trădare, 7 de spade, cum ar veni aici. La capătul cărților, dă-i o oportunitate acestei relații. Dragii mei, aici poate să fie o relație de iubire sau nu. Fiind vorba despre îngerii iubirii, se axează foarte mult pe relații, însă poți să ai o relație de iubire și cu un frate. Nu mă refer la relații, nu vă duceți pe cărări, da? Deci vorbim despre o relație apropiată cu cineva, da? Dacă vorbim despre o relație de cuplu și au avut loc aici trădări de tot felul, nu vorbim doar despre triunghiuri amoroase, atenție, aici putem să vorbim de faptul că tu te-ai simțit trădat, te-ai simțit batjocorit, te-ai simțit, habar n-am, ai văzut niște măști în partenerul tău sau invers, el vede la tine o grămadă de măști, pentru că atunci când vorbim despre cupluri se poate citi viceversa, trebuie să vedem ambele poluri, da, și din punct de vedere al partenerului de viață. Cine a înșelat sau a trădat sau a purtat măști în relația asta, pentru că aici este vorba despre ok, învață, iartă și învață, însă nu e vorba despre te iert pentru că m-ai călcat în picioare, te iert pentru că m-ai ținut într-un coșmar sau îmi provoci în momentul de față un coșmar. Nu e despre iertare să iert, este despre mă eliberez de tine pentru că m-ai ținut sub
o umbră de lumină, mi-ai indus foarte multe frici, poate mai maltratat aici, poate sunt foarte multe dedesubturi, da? În care mă eliberez de tine. Aici e vorba despre conversații cu inima deschisă, conversații cu inima deschisă către tine, către acest adevăr, care e adevărul din spatele relației pe care o trăiești. Pentru că dacă partenerul tău de viață este zona ta de confort pentru că îți oferă o stabilitate financiară, ai o mare problemă psihică. Du-te la psiholog, rezolvă-ți problema asta, pentru că dacă tu stai cu un animal, da? Sau o animală, că mi-e indiferent, dacă stai cu un animal care te omoară încet, ce preț pui pe viața ta? Nu. Deci mie nu-mi încape în cap așa ceva. Chiar nu mai zic nimic. Mesajul de la capătul cărților este: dă o oportunitate acestei relații. Eu nu consider că aici spune dă o oportunitate acestei relații dacă tu trăiești un coșmar. Dacă e doar frica ta, vai, mi-e frică să nu mă mai înșele în cazul în care te-a înșelat, în cazul în care a existat aici, da? Chestii de genul ăsta aici, da. Ba, ok, a căzut omul pe lângă, da? Femeia nu contează, a căzut pe lângă, hai, Doamne, dragii noștri, să stăm de vorba aici, da? Conversație cu inima deschisă, băi, îmi pare rău, asta e, m-am dus, am făcut ce am făcut, îmi pare rău, eu vreau relația asta înapoi. Dar dacă ești tu, ești cel care, din frică, îți mănânci unghiile, aoleu, dacă mă înșală din nou, încep aici 4 de monede, îl controlez, da, sau o controlez, încep să-i caut tot timpul, nod în papură, prin telefon, fac aici niște scenarii din astea de... Care e adevărul? Primii pași, tu vrei să mai accepti relația asta cu omul ăsta, cu persoana asta care te-a înșelat? Sau din cauza ego-ului rănit vrei să începi să-l ții sub papuc și să-l controlezi? Pentru că aici ideea este de o oportunitate dacă adevărul este, dacă persoana este sinceră, da? Dacă persoana e sinceră și zice deschis, da, îmi pare rău că te-am înșelat, nu mai vreau, mi-am dat seama că am greșit, îmi pare rău, fac orice să fim bine și așa mai departe, atunci tu nu trebuie să fii monstru. Da? Deci este foarte, hai să spunem, complexă etalarea voastră, pentru că sunt foarte multe povești într-o singură etalare. Sunt poveștile mai multor scorpioni. Nu pot să țin firul la o singură poveste, pentru că sunt inspirată să zic foarte multe lucruri pentru mult mai mulți dintre voi. Atunci dă o oportunitate. Nu face tu această relație un coșmar. Gândește-te, poate nu ți este confortabil, bineînțeles, cui ar fi confortabil să vină, nu știu, să afle că partenerul l-a înșelat. Nimănui, că nu avem cum să fim ipocriți. Însă, dacă ne hotărâm să rămânem alături de această persoană, nu trebuie să continuăm cu acest comportament. Însă, dacă tu trăiești cu acel monstru despre care vorbeam, fii sincer cu tine. Ne rămân fără voce deja. Faptul că aici spune dă o oportunitate relației, dă-ți o oportunitate ție să ieși de acolo. Dă-ți oportunitatea să trăiești, scoate capul din nisip ca struțul ăla, da, care stă acolo și ieși de acolo. Dacă sunteți singuri, cred că mulți dintre scorpionii singuri au nevoie de terapie din aia de șoc, aș spune. Pentru că voi încă trăiți într-un coșmar de frică de a te mai apropia de cineva. Și dacă nu vorbim despre frica de a te mai apropia sufletește de altcineva, vorbim despre un control emoțional foarte mare.
doar pentru că ai fost atât de rănit în momentul în care ai fost înșelat sau trădat, pentru că înșelăciunea și trădarea se simte diferit. Da? Dacă mă înșală, poate am posibilitatea să trec cu vederea sau să iert într-un final, însă când mă simt trădat, este ca un cuțit în inimă și atunci e mult mai complicat. Însă, toți putem să ieșim la liman, indiferent că am fost trădați. Important este să ieșim din acel coșmar al fricilor. Eu consider că acest mesaj, conversație cu inima deschisă, vrea să ne spună să-ți creezi un spațiu terapeutic, să-ți cauți un terapeut cu care tu să te conectezi, în care să poți să-ți deschizi inima cu adevărat, ca acel terapeut să simtă cu adevărat trădarea ta. Caută-ți un terapeut scorpion, la fel ca tine. Sunt foarte buni terapeuți scorpionii. Pentru că te va ajuta să poți să ierți și să și să poți ieși de acolo, din acel coșmar. Însă caută acel terapeut. Dă-ți o oportunitate să trăiești viața în continuare, să poți să găsești pe cineva care să te merite cu adevărat. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Bătrânul. Avem aici un bărbat bătrân. Pentru unii dintre voi poate fi tatăl, pentru unii dintre voi poate fi bunicul. Este o moștenire pe parte masculină. Nu știu dacă este vorba de... Eu aș spune să încercați să căutați pe latură masculină bunicul, străbunicul, dacă puteți să găsiți informații. Pentru că e un fel de poveste care se repetă, indiferent că ești femeie, indiferent că ești bărbat în această zodie, în această poveste pe care o vedem aici. Pe partea masculină, un bunic sau un străbunic sau un străstrăbunic, ce știu eu, dacă reușești să găsești informații, probabil a trăit aceeași poveste pe care o trăiești tu. Și tu ai moștenit acea, nu știu dacă putem să o numim karmă într-un fel sau altul. Da, hai să numim karmă, pentru că în momentul în care nu se rupe, cineva trebuie să rupă la un moment dat un tipar de evenimente care s-au întâmplat. Poate acest bărbat nu a putut să rupă la momentul respectiv pentru că trăia într-o altă epocă. Bunicul tău, să zicem, n-a putut. Din nou vorbim despre ere diferite, da, epoși diferite, și aici este moștenit de tine ca să rupi tu acea karmă. Dacă nu, dacă nu se rupe, dacă ai copii, copiii tăi vor moșteni aceeași poveste. Mă rog, aceeași nu, foarte, foarte asemănătoare. Preferi să trăiască și copiii tăi același lucru ca și tine? Aș spune că dacă te gândești mai mult la ei, probabil că nu vei vrea. Dacă n-ai copii, cine crezi că moștenește povestea? Altcineva din neamul tău. Un frate, un văr, habar n-am. Un nepot. Dacă tu nu te responsabilizezi pentru a tăia acel tipar a acestei povești, poate vei avea șansele să fii în viață și să vezi cum se repetă povestea asta în următoarea generație. Avem gazela, schimbare și purificare sau puritate. Schimbarea aduce curățare, aduce vindecare, aduce
purificare, aduce ieșirea din coșmar. Eu nu pot să zic altceva. Și avem vrăjitoarea, poftim la voi. La voi e cu... nu e cu vrăji, nu e despre asta. Avem magie și blesteme. Gândiți-vă dacă vreodată ați fost blestemați. Sau părinții voștri au fost blestemați, în special tatăl. Sau o mamă foarte masculină, da? Ca să ne înțelegem. Care avea o energie masculină foarte puternică. Gândiți-vă, pentru că blestemele se iau și se transmit. Sau blestemele, hai să zicem așa, că atunci când sunt spuse din inimă, da, eu am fost martoră în copilărie la niște blesteme pe care le-a aruncat bunica mea, mamei mele, și eram copil și mi-aduc aminte că m-a impactat. Și aici e vorba despre asta. Ori a fost blestemată persoana asta, ori tu ți-ai blestemat tatăl, atenție, poate fi și asta, povestea poate fi, sau ți-ai blestemat bărbatul, dacă ești femeie, sau ai de gând să-ți blestemi bărbatul. Indiferent că e un monstru, nu ai dreptul să blestemi, pleacă de acolo, punct. Nimeni nu are dreptul să blesteme din acel sentiment de trădare pe care îl simte, pentru că niciodată nu va cădea blestemul pe acea persoană. Trebuie să înțelegem că nu va cădea pe acea persoană. Va cădea, probabil, într-un fel sau altul, se întoarce. Avem păsăricile aici pentru voi, îmi place să le zic păsărici. Sunt vrăbiuțe sau, mă rog, păsări mici și frumoase, de aia le zic păsărici. Vești și mesaje, dragii mei, probabil că vin foarte multe mesaje către voi. Cine are ochi să vadă și urechi să audă, poate să iasă din poveste. Nu pot să zic altceva. Alții dintre voi poate sunteți aici în această poveste de coșmar în care vă ziceți, aoleu, mi-au făcut vrăji, nu pot să, nu știu, mi-au legat cununiile, am auzit o grămadă de tâmpenii. Eu nu zic nici că există, nici că nu există vrăjile. Eu zic că există în mintea noastră atât de mult cât vrem să credem în ele. Și le atragem atât de mult cât vrem să credem în ele. Pentru mine, așa cum am experimentat eu această viață, toți suntem puri și suntem demoni pe dinăuntru. Toți avem o fațetă albă și o fațetă neagră. Voi sunteți o energie de alb și negru, de ură și sinceritate. Toți suntem puri, dar în același timp suntem și impuri, dacă vreți aici, cu această vrăjitorie. Dacă tu vrei să crezi că ți-au legat cununiile, că ți-au făcut vrăji, că habar n-am, tot felul de minuni de genul ăsta, singura constantă e schimbarea. Ea încearcă să schimbi tu mentalitatea, ea încearcă să schimbi tu situația, ea încearcă să ieși tu de acolo, ca să vezi dacă ți-au mai făcut vrăji sau nu. Pentru că e foarte ușor să stăm într-un patru de monede cu mâinile în sân, da? Să zicem, sau așa, și să zicem, toată lumea zice că eu sunt vinovat, toată lumea zice că eu nu știu ce. E cel mai simplu, calea cea mai simplă. Dar în momentul în care ne punem cu adevărat să conștientizăm în primul rând că nu ține decât de noi să ieșim din situațiile astea turbulente, negre sau cum vrei tu, și că singura constantă este schimbarea, atunci vom începe să vedem cum viața noastră se schimbă. Cel mai comod este să trăim în sentimentul de victimă.
sau în situație de coșmar e cel mai comod, pentru că e ca și cum creierul la un moment dat se obișnuiește și acceptă orice umilire, sau se transformă în acel monstru, da? Ne face să ne transformăm noi în adevărați monștri în care să îi călcăm pe ceilalți pe cap. Hai să vedem, încă 3 mesaje pentru voi, ce v-am zis, ia uite, 45 de minute de video aici. Avem stelele, poți să îți manifesti toate dorințele, acum depinde, fiecare cu dorința lui, care-i dorința ta în continuare, să trăiești, sau care sunt dorințele tale, să trăiești în continuare aici, în această situație, în acest coșmar, dorința ta este să te duci către lumină, dorința ta este să faci schimbări. Care sunt dorințele tale? Pentru că se pot manifesta. Tu alegi ce vrei să manifesti în viața ta, îmi vine să spun. Iartă. Din nou avem iertare, dragii mei. Unii dintre voi e vorba de, nu, insist, eu pentru mine iertare nu înseamnă te iert că m-ai călcat pe cap. Nu, n-am cum să te iert, nu, nici Dumnezeu nu o să te ierte dacă m-ai trădat în inimă așa direct. Însă mă eliberez de tine, mă eliberez de poveste, mă eliberez de acea voce din spatele adevărului, din spatele conștiinței mele. Eliberează-te. Și avem, nu îți fie frică să cânți. Acest mesaj este foarte interesant. De ce? Pentru că mie îmi transmite, am aici 3 sirene, da? Care sunt sub apă, știm că, na, peștii, asta e, pe sub apă stau. Dar sub apă nu putem să cântăm. Dacă deschizi gura, te neci. Da? Așadar, ce ai de spus? Pentru că tu trebuie să eliberezi aici, ca tu să poți să ierți sau să eliberezi, trebuie să deschizi gura și să spui ceva, să spui un adevăr. Dar întâi trebuie să vezi acel adevăr. Eliberează-te de ceea ce te sufocă. Dacă deschidem gura sub apă, ne sufocăm. Da? Nu mai lăsa să ți se astupe gura. Acum, dacă tu ești acest monstru despre care eu vorbeam, insist, du-te la terapie. Că ai nevoie să faci mari schimbări în tine. Da? Și la capătul cărților avem prințesa, care spune că tu poți să fii propriul tău cavaler. Ce înțeleg eu prin acest mesaj? Avem o persoană care stă într-un turn, are un scut, are o sabie în mână, stă și se uită pe geam, ca și cum așteaptă să vină cavalerul pe cal alb să o salveze. Și mesajul este exact invers. Tu ești propriul cavaler. Tu deții și scutul, deții și sabia să te poți salva pe tine. Și la balanță am văzut același mesaj final, cred că a fost. Și acolo titlul la balanță l-am pus, salvează-te de tine. Pentru unii dintre voi poate fi același mesaj, salvează-te de tine, însă aș spune salvează-te pe tine. Salvează-te pe tine din acest coșmar în care te ține această voce din spatele conștiinței tale care te menține într-o frică continuă. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.